Flaviu Stoican are nevoie de un start bun de campionat pentru Petrolul ca să primească votul de încredere din partea suporterilor. După ce până acum vechii abonați au avut întâietate la procurarea abonamentelor pentru viitorul sezon, începând din această săptămână, acestea sunt disponibile pentru toți suporterii galben-albaștrilor, ele putând fi procurate zilnic de luni până vineri de la casa de bilete a stadionului Ilie Oană. Deocamdată s-au vândut peste 700 de abonamente pentru sezonul oficial 2019-2020, iar clubul speră ca numărul abonaților să depășească cifra 1000. Suntem o echipă care vrem de la început să plecăm foarte bine, să avem un start foarte bun de campionat și atunci lucrurile o să intre pe un făgaș normal, pentru că încă suntem la momentul acesta în căutări și mă refer la jucători care trebuie să vină. Până la sosirea altor jucători, Stoican vrea să crească echipa de la zi la zi și, cel mai important, îl bucură faptul că s-a format un grup unit. Apreciază că echipa înscrie la fiecare meci și de fiecare dată marchează altcineva. L-a nominalizat pe atacantul Sergiu Arnăutu ca fiind unul din jucătorii care își va pune amprenta asupra evoluției Petrolului. Iar Vali Țicu și Mario Bratu sunt printre jucătorii de bază, chiar dacă sunt foarte tineri.